băieți, astăzi o să ne jucăm videoclip, scuzați-mă, numai videoclipuri am în cap. Joculețul ăsta cu mașini, dar am foarte multe jocuri de arătat. Deci ăsta sunt eu, mi se pare, da, ăsta sunt. Deci mi apare de ăstea, să joc și eu ceva play. Ia, și că e foarte smecher de postul ăsta. Mamă, parcă-i triste! Multe like-uri, băieți! Nu mai și like-uri, și subscribe! Să ajungem și noi pe mici! Nu-mi place! Vai, da, băi, după aia are. Da, e șmecher, îmi place. Și să mai am un joc pentru voi. Chiar parcând dacă am zis de el. Și de foarte favorizat. O să mai fac videoclipuri de genul. Vine reclama, revin. Băieți, am revenit, nu mai mă joc, că îmi bag altul și să revin după aia. Și cam asta au fost videoclipuri de astăzi. Asta se numește Drift Maxim Vlodin. Drift Maxim, dacă vreți să-l căutați, deci intrați pe profilul meu, ăla am aici în descriere, să nu uitați de subscribe și de share. Ciao!